Bine v-am regăsit, dragii mei, raci la etalarea voastră pentru luna octombrie, o luna surprizelor, a speranței. O să vorbim despre planul material, financiar. Sigur, eu insist, dar dacă voi vă gândiți mai mult la iubire, atunci o să apară și niște clarificări. Însă, una peste alta, chiar o să vedem dacă avem niște vești în planul iubirii, în planul financiar, o să avem o secțiune specială și pentru iubire, bineînțeles, cu trei mesaje. Pentru racii singuri, pentru racii care nu vorbesc încertați cu altcineva și pentru racii care se află într-un cuplu, răspunsuri aproape personale la situații cu care voi vă confruntați și am să vă rog la momentul oportun să vă gândiți la o anumită situație. De data aceasta nu am mai insistat pe problemele de sănătate pentru că, în fine, au fost nu foarte multe mesaje, dar au fost mesaje în care mi s-a spus să nu mai discut despre partea aceasta medicală. Bine, nici nu am discutat pentru că nu este domeniul pe care îl stăpânesc, dar am dat data trecută câteva chestiuni din punct de vedere energetic. Nu, asta este, nu vreți clientul nostru, stăpânul nostru, eu sunt foarte atentă la sugestiile voastre, așa că de data aceasta am să insist mai mult pe planul acesta de material, job și financiar, căci despre dragosturi, cum mai vorbim noi în fiecare seară, așa este. Energia generală a lunii octombrie pentru voi, dragii mei raci, am insistat să vă dau aceste informații, pentru că sunt foarte multe persoane care nu vor să vorbesc despre partea medicală din aceste semne zodiacale. Mai mult, dar nu știu de ce. În sfârșit, să trecem la lucruri serioase. Pentru voi, dragii mei raci, o rezolvare pe cale amiabilă a unui conflict. Poate în fața unei instanțe de judecată, un conflict de muncă, un conflict cu apropiații voștri, cu copii, cu părinți, membrii ai familiei extinse. Cert este că se rezolvă un conflict și asta cred că în prima parte a lunii octombrie, prin intermediul unui compromis. Vă înțelegeți, bateți palma. Chiar și în cazul unui divorț, chiar și în cazul unui conflict de muncă, veți avea parte de obținerea unor salarii compensatorii sau o disponibilizare, o demisie în care părțile se înțeleg. Așa că comunicați clar, oricum se comunică clar sau lucrurile duc la prietenii lungi. În orice caz, una peste alta, ca energie generală, se termină un conflict, o situație conflictuală care a durat probabil destul de multă vreme, așa că este timpul chiar să vă faceți planuri pe termen mediu și lung. Cineva renunță la a depune mărturie împotriva voastră, că tot mă gândeam că ar putea avea legătură și cu prezentarea unei situații în fața unei instanțe de judecată, că renunță în favoarea voastră, în sfârșit. Ce urmează, cuiva îi pare foarte rău că vă pierde. Este în luna octombrie, s-ar putea ca cineva să vă piardă definitiv pe voi, nu invers. De asta spun, probabil că este vorba despre o separare, un divorț, fiecare pe treaba lui, fiecare pe drumul lui, dar persoana respectivă chit că v-a înșelat așteptările sau v-a trădat sau îi pare foarte rău că a făcut acest lucru și îi pare foarte rău că v-a pierdut, dar știe că, în sfârșit, nu mai este cale de întors pentru că l-ați prins cu mâța în sac. Sau ați prins-o cu mâța în sac, relațional vorbind sau pe la serviciu. Cineva v-a dezamăgit destul de tare și atunci considerați că ar fi absolut necesar să, că nu merită și, în sfârșit, să mergeți mai departe. Dacă nu, sau există în plus varianta ca cineva să mărturisească ceva, să renunțe la vanitate și să mărturisească ceva care o să vă facă să mergeți mai departe, nu alături de această persoană, această persoană îi pare rău, dar măcar este conștiința curată. Deci așteptați-vă la confesiuni care, într-adevăr, nu o să fie foarte plăcute, dar măcar vă ajută să vă reorientați. Păreri de rău din partea voastră că ați pierdut vremea cu această persoană. Din ceea ce simt eu aici, că nu a meritat și că, în sfârșit, ați luptat ca această persoană să o aduceți pe drumul cel bun,
pe această persoană să o duceți pe drumul cel bun, dar pare că nu ați reușit. Cineva probabil că a avut niște pretenții false, dar se lămuresc lucrurile. Exact cum spuneam, că se rezolvă un conflict pe cale amiabilă. Acum, dacă nu vi se întâmplă lucrul acesta, probabil o să aflați de o înșelătorie, minciuni și de o persoană care e o bună parte din relația voastră, că este de serviciu, familie sau partener, v-a mințit, a purtat măști, o persoană duală cu două fețe. Dar măcar privind partea plină a paharului, vine și se confesează, mărturisește păcatele, știți cum este, un capul plecat sabia nu-l taie, dar nu văd în foarte multe situații că veți rămâne împreună după această trădare lămurită, această trădare clarificată. Cineva are propriile interese. Rac, luna octombrie, eliberare, vă eliberați. Această mărturisire, două mesaje, această mărturisire vă va elibera astfel încât să plecați mai departe, moving on, letting go. V-am zis, este o mărturisire care nu o să vă facă plăcere, dar vă ajută să vă iubiți pe voi și să vă dați seama cât de important sau importantă ați fost, cât de mult v-ați implicat în salvarea unei persoane care nu v-a valorizat. Mergeți mai departe, dintr-o relație în alta o să vedem, nu știu, dintr-o casă în alta, dintr-un serviciu în altul, rezolvări, instanță de judecată, procese. Exact ce am spus la începutul etalului, de se rezolvă. Dacă aveți un conflict în fața unei instanțe de judecată, se bate palma, rezolvarea amiabilă. Măcar terminați, vă eliberați și în sfârșit puteți să mergeți mai departe, să vedeți de ale voastre. Măi, îmi alunecă cărțile. Mai departe, ce mesaje mai putem să aflăm pentru voi? Ei, uite că această eliberare vine și cu o nouă experiență romantică încărcată de emoții. La voi, dragii mei, luna octombrie pare a fi o lună încărcată de activitate emoțională. Și ori aflați de o cerere în căsătorie, ori există posibilitatea să vă îndrăgostiți din nou. Sunt emoționată și mă bucur că a ieșit acest mesaj. Nevoia voastră de echilibrare a emoțiilor se împlinește. Invitație la un eveniment social, monden. Ieșiți în societate și acolo sunt foarte mari șanse să vină prințul pe cal alb. Mă rog, aici s-ar putea să fie pește, rac, scorpion, fecioară, capricor, taur, berbec și leu. Dar o să vedem. Acestea sunt doar mesaje suplimentare. Vedeți? Tot vechiul este înlocuit de nou. În momentul în care faci curățenie în viață, în spațiul personal, faci loc noului. O schimbare minunată, fericită pentru voi, dragii mei raci. Un nou început, o nouă etapă. Este ca și cum îngerii răspund la rugăciunile voastre. Vă aduce împreună cu cineva care o să vă merite și o să vă schimbe radical viața. Se creează până la urmă realitatea aceea pe care vă doriți de foarte multă vreme. Se îndeplinește o dorință mai veche și aici mă aduce mai ales în planul afectiv-relațional. În orice caz, evenimentele se precipită în ideea de mergeți mai departe, așa cum există și în acest mesaj surpriză. Un progres foarte important este posibil acum pentru voi. Este posibil să fie nevoie să luați câteva decizii rapid și dintr-o dată și în mod spontan. În ceea ce privește activitatea profesională, cine mai este în activitate profesională, aveți încredere și mai ales în ghidajul pe care îl primiți. Pentru că vă ajută foarte, foarte tare să nu dați greș. Oricum nu dați greș nici într-o afacere, nici dacă schimbați razii canalul. Cine știe? Schimbați canalul, schimbați locul, schimbați norocul. Așa, grosso modo. Bun, dragii mei dragi, acum așa ușor, ușor mă uitam să nu ratez niciun pachet de cărți de oracol. Trecem la partea aceasta a iubirii și am spus că
Sunt trei mesaje separate pentru racii care sunt singuri, racii care sunt certați cu cineva, racii care sunt în cuplu. Pentru racii singuri, ok, pentru racii singuri, să vedem, se anunță o perioadă departe de perechea voastră. Aici mă gândesc la racii care au o relație tinerică sau o relație în care există flirt de tatonare, de început, sau sunt foarte mulți raci care vor avea o relație tinerică de început, doar că nu va fi în luna octombrie, nu veți fi așa cioc în cioc, știți? Deci se anunță o perioadă luna octombrie în care fizic cred că vă îndepărtați mai mult. Poate stă departe, poate are treabă în altă parte, poate trebuie să plece într-o delegație, poate. Deci se anunță o perioadă departe de o persoană pe care urmează să o cunoaște sau ați cunoscut-o deja. Pentru cei certați. Da. Blocaj, restricționare, aflați ceva de o persoană și nu o să vă placă foarte mult. O veste care o să vă... nu o să vă placă sau probabil că persoana respectivă vă și blochează, vă treziți cu un blocaj, restricționare, limitare și chiar nu o să vă placă absolut deloc. Dar partea plină a paharului este că în timp ce această persoană vă blochează, aflați de acest blocaj, dacă vă deschideți mintea, sufletul și inima, o să vedeți că sufletul vostru pereche este altcineva decât credeți voi. Adică sufletul vostru pereche nu este cel care o să vă blocheze, ci o altă persoană cu care o să aveți o discuție de curtoazie. Poate pe rețele de socializare, poate față în față. Este o persoană care vă place stilul, vă amuză, nu aveți nicio legătură de pasiune, de chimie, de n-ai nicio chimie între voi. Însă este o persoană pe care o veți cunoaște și nici măcar nu sperați că sunt foarte, foarte multe șanse să fie sufletul vostru pereche. La început, posibil chiar să vă fie inamic, să vă fie adversar sau să nu vă placă de el. Știți, sau de ea. Sunt persoane care sfârșesc în relații foarte frumoase. Știți că vă spunem în alte etalări, de exemplu, eu am o conexiune foarte bună cu persoanele cu care mă contrez din prima. Bine, acum nu mai contrez, înainte mă contram. Cu acele persoanele acelea pe care nu le suportam, deveneau cele mai bune prietene sau cei mai buni prieteni. Acum s-a schimbat schimbarea, dar mă rog, atunci. Pentru racii care sunt în cuplu, la fel ca și la gemeni, această mare este dragostea vieții voastre, este iubirea voastră, chiar dacă sunt suișuri, coborâșuri, conflicte, mă rog, nu mai insist, ideea este că sunt etape, indiferent în ce situație vă aflați, sunt etape și etape care vin și trec. O ceartă vine, trece, pasiunea vine, trece, știți? Dar ca să reziste această relație, care are șanse foarte mari să reziste, va trebui să treacă de o perioadă de plictiseală, de rutină. În anumite cazuri. Sunt raci foarte rutinați, foarte plictisiți, partenerul s-ar putea să tragă de parteneră, partenera e super mega plictisită și este pe picior de plecare. S-ar putea să se gândească la o separare. Acest mesaj vine și spune că în orice relație nu poate să fie totul roz și sunt aceste etape, mai ales în relații cu ștate vechi, în care dacă vrei să, într-adevăr, să lupți pentru iubirea ta, trebuie să faci un efort. Un răspuns aproape personal, dragii mei, la o situație care vă frământă în momentul acesta, după care o să trecem la gândurile unei persoane de care știți, de care nu știți, cineva, dacă se gândește la voi, cum se gândește. Depinde de tine rezolvarea situației tale sau prin ce trebuie, sau dacă te-ai gândit la o rezolvare, la un răspuns afirmativ, depinde doar de tine. Mingea este în terenul tău. Cum spuneam, sunt curioasă să știu ce v-ar comunica, ce gândește în momentul de față o anumită persoană la care vă gândiți voi. Păi,
Cineva are nevoie de tine și îți va da niște semnale ca tu să-ți dai seama care are nevoie de tine. O să-ți dai repede seama despre cine este vorba. Despre cine este vorba. Este o persoană care s-ar putea să fie matură, o persoană care are nevoie să fie cumva alintată, dădăcită, un copil mare, să spunem așa, care nu este, de care nu ești atrasă magnetic sau atras magnetic de el sau de ea, cu care nu dezvolți o pasiune extraordinară. Probabil că este această persoană nouă pe care urmează să o cunoști, însă care te consideră o apariție în viața sa, un rege, o regină a vieții sale. Iluminez calea, este o persoană care are multe probleme din punct de vedere emoțional, se află așa ca într-un soi de ceață, nori negri în viața sa personală, dar faptul că te cunoaște pe tine, asta îl ajută să iasă la liman, să iasă la lumină. Nu știu dacă neapărat lucrați în domeniul acesta al vindecării, tot ce înseamnă vindecare, cu mâini, terapie, cristale, tot ce înseamnă arta divinației, tot ce înseamnă lucrători în lumină. Deci dacă aveți aceste veleități, cu siguranță întâlniți prin intermediul acestei activități această persoană care are realmente nevoie de voi și îl faceți bine. Cu lumina voastră, cu energia voastră, cu cuvintele voastre și ulterior se îndrăgostește de voi. Are nevoie de voi, de energia voastră mai mult decât oricum. Semnele pe care le primiți de la această persoană vă reamintesc de cine sunteți voi cu adevărat, mai ales că treceți printr-o separare. Semnele că sunteți într-o relație sau veți fi într-o relație extraordinară este că această persoană o să vă nu neapărat că o să vă pună pe primul loc, asta o să o simțiți. O să simțiți că sunteți perfectă pentru el și el este perfect pentru voi, dar nu în primă fază, deci nu rapid. Asta se întâmplă pe parcurs. Însă, sunt semne clare în care, sau de care o să vă dați seama, că persoana aceasta vrea să faceți parte din viitorul lui sau din viitorul ei. O să vă dați voi seama, o să vă pice fisa despre cine vorbim acum și chiar o să îi urmați. Probabil într-o întâlnire face-to-face. Eu zic că prin intermediul muncii voastre există posibilitatea să o vedeți nu neapărat pe rețele socializare, ci față în față. Cumva mie mi se pare că vă ajutați reciproc. Și voi sunteți cu un gol amar lăsat în suflet de o separare pentru cei care rezonează, cealaltă persoană are problemele lui personale și uite că două suflete se întâlnesc și se vindecă unul pe celălalt, astfel încât să vă dați seama de fapt că voi sunteți suflete pereche care v-ați căutat și în alte dimensiuni, în alte vieți, dacă cochetați cu ideea de vieți anterioare. Și uite că vă reîntâlniți, echilibrați balanța și sunt șanse foarte mari să rămâneți împreună pe termen foarte, foarte lung. Dragii mei, cam atât. Vă doresc să aveți o lună octombrie spectaculoasă, să vi se îndeplinească tot ce vă doriți și, într-adevăr, să dea Dumnezeu să vă îndrăgostiți și să vă întâlniți sufletul pereche pentru că meritați. Pentru că meritați, pentru că lucrați cu voi și pentru că vă dați seama că orice sfârșit are un nou început sau aduce după sine un nou început. Cele bune! Să se adune cerelele, să se spele! Pa, pa!